Tu nu poți avea afaceri de succes dacă tu nu trăiești, dacă, Mhm. dacă ești mort. Deci asta trebuia să fie succesul meu, vindecarea cancerului. Deci asta este Mhm. și ocupația mea, asta este și valoarea mea primordială. A fost pentru mine life-changing. În momentul în care se punea accent pe cum poți servi prin ceea ce vrei, cum poți să construiești o afacere, cum poți servi cât mai multă lume. Eu trebuie să scriu carte, eu trebuie să ajut și să inspir cât mai multă lume că este bine mindset-ul care l-am adoptat, dieta care am adoptat-o și stilul de viață este extraordinar. Tu ești Mhm. singur în situație responsabil să te gândești ce fac. Mă Mhm. las doborâtă de cancer. Cancerul nu știe decât să intre în tine și să atace cât mai multe organe. În momentul când a atacat, vrea să te pună jos, dar va face tot să te pună jos. Faptul că am lucrat pe emoții, asta pur și simplu m-a deschis și mi-a dat Mhm. o relaxare în gândire. Mi s-a deschis oportunități, că nu mă gândeam că voi scrie o carte despre cancer, despre cum Mhm. poți să învingi. În momentul în care vezi și părțile opuse ale unui Mhm. lucru, devii mult mai relaxat, devii mult mai echilibrat în orice decizie și în afacere, pentru că o afacere, ca să fie de succes, tu trebuie să întreprinzi niște acțiuni care te duc la succes. E foarte dificil, deci asta cu pozitivitatea este de fapt o minciună gogonată. Eu vreau să fiu pozitiv, eu gândesc pozitiv. Eu nu vreau să mă gândesc că o să fiu bolnavă, pentru că eu gândesc pozitiv. Ei, nu e chiar așa. Tu trebuie să întreprinzi niște Mhm. acțiuni. Trebuie să vezi exact acțiunile respective care te duc ca să fii pozitiv, că așa stai și te îmbeți cu apă rece. În momentul în care tu iei o decizie la supărare, la nervi, la emoții, tu ai două șanse. Ori să iei o decizie bună, ori să iei o decizie rea. Și în momentul în care te lași influențat de emoții, nu ești o persoană calmă, echilibrată, este foarte greu să iei o decizie. În momentul în care tu ajungi să prelucrezi emoțiile astea prin programele voastre, astea sunt foarte importante, astea sunt life-changing, asta nu numai financiar. Mhm. Deci nu poți vorbi de o viață financiară bună, de succes, în momentul în care tu nu ai sănătate sau nu ai o viață de Mhm. familie echilibrată. Deci astea toate le construiești pe baza emoțiilor, toate le prelucrezi. Salut! Monica Ion sunt și sunt expert în remodelarea creierului. Dacă urmărești acest video, înseamnă că sunt șanse bune ca dezvoltarea personală să fie importantă pentru tine, pentru că ai realizat că poți să crești până la nivelul la care crește mintea ta și alinierea ta interioară. Mai departe, vei vedea ce poți să obții folosind metodele mele de remodelare a creierului. Salut, Izabela! Sunt super încântată să povestim. Eu știu deja mai multe lucruri despre tine și despre povestea ta, dar sunt super încântată să o spui mai departe, să inspiri și alți oameni prin ceea ce ai trecut tu și cum ai trecut. Spune acum, la început, câteva cuvinte despre tine. Cine ești, ca să te cunoaștem? Așa, mă bucur să vă cunosc. Mă numesc Izabela Tutoreanu, locuiesc în Statele Unite, în statul Florida, în Fort Myers. Și m-am înscris la voi, v-am cunoscut pe voi odată, prima dată a fost Puterea pe tocuri și după aceea am urmat Inspired Money. Mhm. Ce te-a motivat să cauți? Cum ai descoperit Inspire Life? Cum ai descoperit-o pe Monica și ce ți-a stârnit interesul? Uh, Pe Monica am descoperit-o, prima dată am auzit de ea în urma videourilor urmărite de către mine cu Laura Soaresas. Acele video m-au impactat și au fost deosebite când se vorbeau de succes în viața personală, în afaceri, în sănătate, în toate ariile vieții.
și urma ca Monica să susțină un webinar, pentru că era exact perioada COVID-ului, când în lume, atât în Europa cât în America, Africa, peste tot, lumea era speriată. Și ea a venit cu acel webinar, l-am urmărit și eu și soțul meu, și cu acel webinar cel puțin ea m-a convins că, uite, poți să vezi partea pozitivă a unei situații extraordinare, a unei boli, cum era boala peste tot în lume. Atunci ea ne-a explicat părțile pozitive, cum să gândim într-o situație în care numai și numai vedem numai rău și urât și mult și probleme, să vedem și partea pozitivă a acelei situații. Și am zis, nu se poate, pe cum să văd în COVID, când COVID-ul este ceva foarte urât. Și punându-mă la masă după terminarea webinarului, am zis, wow, nu pot să cred câte porți pozitive ale COVID-ului am văzut în Statele Unite. În România era foarte nasol, dar și aici, oricum, peste tot eram afectați. Și când am văzut părțile pozitive, că wow, ce mișto, stau ca niciodată cu toată familia, wow, că gătim împreună, wow, mâncăm împreună, discutăm împreună, ne jucăm împreună, deja am început să fiu un pic mai relaxată și să nu văd chiar COVID-ul cu așa tensiune și să fiu mai echilibrată, în sensul că am primit curaj chiar să ies la cumpărături, deși până atunci îmi era frică să ies chiar și la cumpărături singură, ori ieșea copilul, ori soțul, dar parcă mă abțineam să fac cumpărături. După acest webinare, am înțeles, am urmărit pe ea pe anumite webinare și am văzut că va începe puterea pe tocuri, care mi se potrivea pentru că se lucra cu mama și cu tata. Deci toate tiparele mentale care le-am moștenit de mică, ca fiecare om care a ajuns la o anumită limită și la o anumită vârstă, se datorează unor tipare mentale. Și am zis, wow, hai că o fac, hai că mă înscriu la cursul respectiv. Și cum a fost pentru tine? Ce ai descoperit acolo? Care au fost progresele așa? Pentru mine a fost deosebit. Eu acum aici vreau să fac un paralelism și să mă duc cu situația atât de la Putere pe tocuri, cât și cu Inspired Money, pentru că amândouă au avut impactul, dar amândouă au ceea ce la amândouă am văzut clar, se lucrează pe emoții foarte mult, pentru că emoțiile pe tine în viață te pot determina să-ți alegi mediul în care trăiești sau să înveți sau sănătatea sau absolut tot ce gândești în viață. Și puterea pe tocuri a prelucrat toate amintirile din copilărie legate de mama și de tata. Asta a fost extraordinar pentru că am putut deveni după aceea mult mai relaxată, mai echilibrată și chiar am văzut că eu, ceea ce vedeam dezavantaj, chiar m-au servit, că altfel nu puteam să ajung la nivelul la care am ajuns. Prin puterea pe tocuri, la putere pe tocuri am prelucrat niște emoții foarte, foarte importante. Vreau să specific că eu am avut la 27 de ani o tumoră de cap, o tumoră cerebrală benignă, dar a fost operată și cu anumite repercursiuni. Toate afecțiunile medicale care le-am suferit în urma acelei tumori au venit cu niște emoții, au venit cu niște dureri, m-au impactat negativ, deci a trebuit să văd în urma acestui curs, Putere pe tocuri, a trebuit să văd partea pozitivă care era acelei tumori, acelei situații. A fost greu să prelucrezi, să vezi partea pozitivă a lucrurilor, că ești operată, dar pot să mulțumesc acum acelei tumori pentru că mi-a dat o experiență și am putut să preiau lupta cu cancerul.
Mhm. Cancerul situându-se nu la cerebele, ci având un cancer foarte înaintat, a fost cancerul respectiv care a presupus de urgență o intervenire oncologică. Mhm. Prin putere pe tocuri, normal că se lucra în acel program, se lucra cu parteneri, oglindirea, pentru că este greu de înțeles unui om care nu cunoaște sau prea puțin cunoaște să vadă că partenerul de lângă, soțul, mama sau colegul sau prietenul, de fapt îl oglindește cumva. Și persoana cu care lucram era o persoană care a avut o copilărie, care a avut-o, dar a avut o problemă medicală foarte gravă și normal că lucram cu mănuși, lucram cu o persoană care se afla în dializă, avea anumite complicații, deci pur și simplu mă întrebam de multe ori, wow, cazul ăsta greu, oare eu trebuie să lucrez, oare eu trebuie să văd partea pozitivă a faptului că ea are problemele acestea de sănătate. Mhm. După terminarea puterii pe tocuri, eu am început anul trecut în aprilie, cam în perioada asta eram. După terminarea pe tocuri, se știa că vor începe alte programe și, bineînțeles, m-am înscris la Inspired Money pe luna octombrie. Am zis să iau o perioadă concediu, vacanță, Mhm. pentru că eram epuizată și să încep Inspired Money în luna octombrie. Chiar înainte de a începe Inspired Money, am plecat în România cu soțul și cu unul dintre băieți și ne-am vizitat tații, părinții care sunt în vârstă, și am stat numai 6 zile. Deci, înainte chiar de a începe Inspired Money, am zis repede să dăm o tură de vizită a părinților. Și acolo am aflat la o consultație de urgență, care mi-am făcut o programare eu de aici din America, am aflat că am cancer. Deci în urma acelei consultații nu se putea spune pe loc ce nivel e, unde, cum. Se știa că e un cancer, doar atât mi s-a spus, e un cancer înaintat, nu se știe dacă a atacat alte organe sau nu. Acel moment a fost pentru mine life-changing. Deci în momentul acela am simțit că cerul cade pe mine, deci nu mai puteam gândi, nici nu mai știam cum mă numesc, știam că stau 6 zile în România, dar vestea respectivă absolut mi-a întors toată lumea pe dos. În acele 6 zile, prima zi, a doua zi a fost șocul foarte mare, deci nu puteam nici mânca, nici nu mai respiram, cred că. Dar după aceea am început încet cu soțul meu să prelucrez situația, că băi, ne lovim de o situație foarte așa. Hai să vedem ce putem să facem, ce decizii putem să luăm. Deciziile, în urma puterii pe tocuri, iar am dedus că deciziile nu pot fi influențate de emoții pozitive sau negative, pentru că deciziile nu vor fi bune atunci, deciziile nu vor fi de succes. Iar în situația actuală, când era viață și moarte, pur și simplu trebuia să iei cea mai bună decizie posibilă. Eu atunci, fiind în România, trebuia să ții cont de sistemul sanitar de acolo, de sistemul sanitar de aici. De vremea de acolo se apropia iarna de vremea de aici. Trebuia să țin cont că eu nu mai locuiesc acolo de 10 ani de zile, o parte animale, casa mi este aici. Deci eu trebuia să mă hotărăsc în foarte puține zile ce fac. Rămân acolo, încep un tratament sau vin aici. Dar puterea pe trocuri pe mine m-a pregătit în sensul că începeam după 2-3 zile să devin mai echilibrată și să gândesc, băi, trebuie să iau o hotărâre, trebuie să fac ceva, nu se poate să abandonez doar așa, pentru că e viața mea la mijloc, ce se întâmplă. Și atunci am luat decizia, bine, ne întoarcem în Statele Unite, nici nu mă gândeam la Inspired Money, că eu sunt înscrisă în curs, că încep, deci eram total pierdută. Ceea ce știu că tocmai ne întorceam în ziua când venea uraganul peste Florida, catastrofa naturală.
Deci pentru mine, cum a spus Monica, era un uragan interior, că era Mhm. cancerul, și eu era un uragan exterior, care era tocmai pe orașul unde locuiesc eu, acolo a fost ochiul. 97% din casele de pe Fort Myers Beach distruse, oameni morți, spitale închise, fără curent, fără apă. Eu tocmai aterizam și veneam către casă. Deci urma Mhm. să mă lovesc de o altă problemă mare, nu? Deci era Mhm. odată cancerul, după aceea urma să vin să văd ce s-a întâmplat acasă. Da, era o casă sigură, e o casă safe, dar erau animalele acasă, era băiatul mic acasă, deci ne gândeam cum se descurcă fără curent, fără apă, ce se întâmplă, străzile blocate, poliția, armata pe străzi, deci am ajuns acasă și, bineînțeles, totul era ok în casă, în interiorul casei noastre, afară era dezastru. Mhm. Nu aveam curent, nu aveam apă, în urma unui generator electric am aflat prin televiziune că s-a închis și spitalul. Deci Mhm. toate spitalele se închisese, toate erau, se anunța la televiziune în alte localități, cine poate să părăsească orașul de urgență, pentru că este uraganul și e catastrofă naturală ce s-a întâmplat, doar se va da pentru caz de urgență. În caz de Mhm. urgență, atunci se va ori deschide spitale, în rest totul este închis în oraș. Eu știam că am cancer. Eu trebuia să mă duc urgent la spital, să încep înscrierea, Mhm. să-mi caut un medic, să încep tratamentul oncologic. Din nou, ca să mă calmez, din nou începeam să văd situația pozitivă a faptului că toate spitalele din Fort Myers erau închise exact în zilele acelea. Era foarte greu pentru mine inițial să zic că, oh, Doamne, care e partea pozitivă a faptului că spitalele sunt închise și nu pot fugi pentru ajutor medical? Am venit din România, aici nu pot să mă duc la spital. Și știu că doar am luat mașina pe unul dintre băieți și am plecat la Miami, care e aproape de noi, la spitalele de acolo. Și în drum spre Miami, e 2 ore distanță, eu cu copilul discutam de părțile pozitive ale faptului că spitalele sunt închise în orașul meu unde locuiesc și unde am casa. Și începeam să zic, da, păi, măcar văd Miami, stau la hotel, mănânc la restaurant, uh, am curent, am apă, deci începeam să mă dezmorțesc, să nu fiu Mhm. așa de crispată și de speriată de situația că, uite, am plecat de acasă cu o geantă la un spital, nu știu care, deci nu știam încă ce fac, ce medic, știam doar că am plecat, eu trebuie să primesc ajutor. Și chestia asta, faptul că eu am văzut părțile pozitive, am zis, wow, nu pot să cred. Deci, situația în care mă aflu are părți pozitive. Asta a fost extraordinar, Mhm. extraordinar. Așa Bineînțeles că e. am găsit ajutor, am găsit tot ce am vrut. Colac peste pupuză, tocmai când aveam nevoie foarte mare de soțul meu, el a făcut COVID. Eu eram cu cancer, deci situația era cumva acum cancerul, COVID-ul, spitalele închise. Am ajuns să încep să analizez părțile pozitive a faptului că soțul meu este în COVID. Zic, nu pot să cred, eu trebuie să prelucrez chestia asta ca să devin mai echilibrată, ca să mă duc calmă în tratament, Mhm. să nu fiu disperată. Deci știam că disperarea mea va crește stresul Mhm. și nu voi lua decizia echilibrată. Faptul că soțul meu avea COVID, avantajul faptului că el avea COVID era faptul că eu trebuia să mă duc cu copilul la Miami și eu aveam o discuție cu el în mașină care nu puteam avea cu soțul meu, care, Mhm. care abia după începerea cursului Inspire Life mi-am dat seama acea discuție ce mi-a servit mie, ce mi-a dezvoltat mie, ce posibilități mi-a dat mie acea discuție în mașină spre un spital oarecare, spre un hotel. Deci nu știam nimic, doar am Mhm. pus GPS, mașina, urgență către Miami.
Am ajuns, mi-am făcut tratamentul și ne-am întors după Mhm. aceea în Fort Myers și am zis amân cursul Inspire the Mhm. Money pentru că sunt prea multe pe capul meu. Deci acum eu trebuie să mă ocup de situația mea medicală. Pe parcursul, în timpul acesta deci nu începusem în octombrie Mhm. Inspire Money, deci s-a început cursul, deja asta e. Eu am spus că voi face data următoare când va Mhm. începe o nouă tură de Inspire Money. Între timp, eu mi-am comandat niște litere, visul meu era, mi-am comandat litere cam deasupra genunchiului, e mărimea fiecare litere și mi-am pus în curte, am afișat, parcă vreau să mă deschid lumii, Mhm. parcă vreau să vadă lumea, să audă lumea, că acest cancer nu mă va ucide. Deci eu am afișat în curte că acest cancer nu mă va ucide. Din momentul în care am afișat acele litere, deci în seara aceea, eu m-am trezit dimineața când am deschis ușa, m-am trezit cu flori la ușă, cu cadouri, începeau să vină cărțile poștale de încurajare, claxonau oamenii pe stradă, deci ca și cum sunt aici, am văzut, sunt Mhm. alături de tine. Deci asta mi se spunea. Au început să vină oamenii, se apropia perioada Crăciunului, au început Mhm. să vină oamenii cu cadouri, cu prăjituri speciale. Știau că e vorba de cancer, dar nu știau că e femeie, bărbat, Mhm. copil în vârstă. Nu, făceau prăjituri speciale de Crăciun. Toate chestiile astea pe mine atât de tare m-au șocat, pentru că fiind în Statele Unite, fiind un cetățean român, normal că nu ți-ai lăsat cercul de prieteni, de cunoștințe, de relații sociale. Dar Mhm. faptul că am afișat acele litere, mie mi s-a deschis viața socială. Am început să cunosc cu oameni negri, albi, mexicani, americani, indieni, bătrâni, copii, oameni în cărucior cu rotile. Deci am zis, nu pot să cred câtă lume se gândește la mine, câtă lume se roagă pentru mine, câți Mhm. oameni sunt alături de mine. Eu eram șocată. Deci de câte ori bătea cineva la ușă, eu eram șocată. Zic, nu pot să cred. Nu, atâta lume mă încurajează. Eu trebuie să fac ceva. Deci în continuu mă gândeam, eu ce pot să ofer acestor oameni? Asta a fost Mhm. pentru mine marea cum pot răsplăti bunătatea lor, faptului că se Mhm. opreau, claxonau. Deci pentru mine a fost și cred că pentru oricine să știi că cineva se gândește la tine în Așa momente e. grele, este extraordinar. Am și luat hotărârea, deci după ce am văzut mai literele astea, ce curaj îmi dau, ce echilibru îmi dau, eu între timp pornisem tratamentul chimioterapeutic și radioterapeutic. Mhm. Zic că eu gata, atunci mă apuc de Inspire Money. Am sunat la biroul meu și tocmai peste 2 zile urma să înceapă un Mhm. Inspired. Și am zis, bine, dacă mai aveți locuri, vă rog frumos să scrieți-mă, primiți-mă, promit, am să fac totul. Eu nu știam dacă o să fie rău, nu știam dacă să fiu obosită, nu știam că voi lucra cu un coleg. Imagineam din putere pe Mhm. tocuri, dar știam că e diferență de fus orar. Am zis, dacă am preluat atâtea, acum și COVID-ul, și uraganul, și cancerul, și să vină și Inspired Money. Deci începeam să mă deschid, mi-am dat seama că nu Mhm. pot în mine. Nu pot, eu trebuie să fiu să vedem ce se naște, ce se întâmplă. Mhm. Și a început Inspired Money Foundation, am început în ianuarie. Inspired Money Foundation a fost pentru mine life-changing. Mhm. Pentru că eu am lucrat, bineînțeles, cu antreprenori, marea majoritate erau antreprenori, nu se vorbea de sănătate și de cancer, deci asta pe o parte îmi servea mie, pentru că eu nu puteam să mă gândesc nici dacă mi era rău și dacă mi era rău. Eram foarte ocupată, deci părțile pozitive ale Inspired-ului chiar la început vedeam.
Faptul că nu mă mai gândesc la boala mea, stau concentrată pe total altceva decât pe boală, vorbesc total altceva, trăiesc în pozitivitate, că doar inspired money nu pot să fac oameni cu gândire negativă și așa mai departe. Și asta îmi servea mie. În momentul când am început cursul și acolo a fost pentru mine hotărător că da, este pentru mine, da, eu trebuie să fac. În momentul în care se punea accent pe cum poți servi prin ceea ce vrei, cum poți să construiești o afacere, cum poți servi cât mai multă lume. Și mie pur și simplu mi s-a prins beculețul, zic, nu pot să cred. Discuția mea cu George în mașină către spitalele din Miami, când el îmi spunea, tânăr de 27 de ani, el îmi spunea, Iza, la câtă experiență ai, cred că ar trebui să scriu o carte. Pentru că... Și eu tot mă gândeam, mai copilul ăsta, numai că, efectiv, numai că nu îl jigneam și îi spuneam, țineți gura, nu mă pot gândi, tatăl tău e cu COVID, eu cu cancer, uraganul a distrus casa și așa mai departe, eu să mă gândesc la carte. Dar nici după o lună Inspired Money, când a pus această întrebare cam insistentă, cum pot servi pe construcția afacerii, atunci mă gândeam, Dumnezeule, eu atâția oameni trebuie să răsplătesc, numai câți am cunoscut aici, la ușa mea, numai câte legături am făcut. Din alte orașe, din alte state, ținând cont că eu sunt în Florida, foarte mulți se retrag din partea de nord a Americii, unde e mai rece, se retrag aici. Ăia care locuiau prin zona mea, ăia toți au venit să mă cunoască, pentru că ei locuiau de 6 luni aici și vreau să vadă cine este, femeie, bărbat sau ce este. Deci extraordinar. În momentul ăla, cu Inspired, insistând pe chestiile astea, am zis, da, eu într-adevăr trebuie să scriu o carte, pentru că trebuie să servesc oamenii, trebuie să-i ajut, trebuie să îi informez despre ceea ce am făcut, despre ceea ce voi face, despre ce viață am adoptat, ce stil de viață, pentru că e un cancer. Oamenii ăia care au venit aici la mine, ăia eu nu știam dacă au cancer sau dacă vor avea nici ei. Deci erau oameni total dezinteresați. Sunt unii care au fost bolnavi, diagnosticați de cancer și care chiar erau în remisie, deci chiar aveau probleme, dar cu toate astea încurajau o persoană. Și zic, asta trebuie să fac. Eu trebuie să scriu carte, eu trebuie să ajut și să inspir cât mai multă lume că este bine mindset-ul care l-am adoptat, dieta care am adoptat-o și stilul de viață este extraordinar. Mi se pare fantastic. Mi se pare fantastic că știi efectiv cum ai trecut prin toate lucrurile, toate experiențele astea care oamenii ar zice, uite câte necazuri, ar fi trebuit să te doboare și nu te lăsa doborâtă de toate încercările astea. Din contra, ai reușit să vezi partea pozitivă, să îmbraci acele lucruri în ceva pozitiv, în lucruri care să-ți dea energie, ci efectiv acum, prin povestea ta, poți să servești. Mi se pare fantastic asta. A fost, Bianca, îți dai seama, se vorbea la ultima dată la Inspire, vorbeau de afaceri de succes și eu făceam o analogie, afacere de succes, viață, deci tu nu poți avea afaceri de succes dacă tu nu trăiești. Dacă ești mort. Deci asta trebuia să fie succesul meu, vindecarea cancerului. Deci asta este și ocupația mea, asta este și valoarea mea primordială. Se vede unde mi-acord tot timpul, toată energia, banii, ce mă înconjoară, ce stil de viață am. Deci în momentul când se făcea un paralelism între afacere de succes și viața, zic eu, cu asta trebuie să impactez lumea, cu asta trebuie să-i încurajez cu oameni, indiferent că știți că aveți sau nu aveți, ciula cancerigenă o avem fiecare în noi. Dar asta, în cazul în care, în situația în care intervine, nu este
capăt de linie, nu este moarte. Deci lumea trebuie să înțeleagă, chiar și ei care fac afaceri și care nu fac afaceri. Se poate prin felul tău de a fi, prin mentalitatea ta, prin dieta ta și prin emoțiile care le dezvolți. Pentru că emoțiile te duc în viață, în sus sau în jos. Tu alegi. Tu ești singur în situație responsabil să te gândești ce fac. Mă las doborâtă de cancer. Cancerul nu știe decât să intre în tine și să atace cât mai multe organe. În momentul când a atacat, vrea să te pună jos. Va face tot să te pună jos. Dar dacă tu nu te lași, bineînțeles, eu vorbesc aici din experiență, pentru că două momente cruciale au fost în viață. Odată cu tumoarea, care a lăsat repercusiuni, ca un cu rotile am fost, mi-am revenit cam în 3 ani de zile pe picioare și să gândesc, dar au fost toate astea a doua oară când le-am luat mult mai ușor, mai ready am fost, mult mai pregătită. Deci acum, dacă prima oară simțeam că sunt nepregătită sau m-a luat la 27 de ani, nu știam, depindeam de medici, acum eram la nivelul la care prin Inspired Money am ajuns la nivelul la care ajung să colaborez. Deci nu-l vedeam pe cel din fața mea nici mai sus, nici mai jos. Chiar dacă era medic, chiar dacă era cercetător, chiar dacă era, pentru că studiam, citeam, știam, trebuie să iau decizia cea mai bună. Deci faptul că am lucrat pe emoții, asta pur și simplu m-a deschis și mi-a dat o relaxare în gândire. Mi s-au deschis oportunități noile. Nu gândeam ce anul trecut pe vremea asta. Eu începeam putere pe tocul. Nu mă gândeam că voi scrie o carte despre cancer, despre cum poți să învingi. Da. Sau care va fi impactul programului? Credeai că mergi, rezolvi poate relația cu mama sau cu tata și de fapt acolo efectiv parcă viața ta s-a schimbat și cum ai zis și tu, n-a fost la întâmplare că ai avut și o parteneră care efectiv trecea prin niște probleme medicale foarte dificile și tu de atunci de fapt ai început să servești în zona asta. Exact. Deci nu este nimic întâmplător. Nu este nimic întâmplător. Totul este timpul, mai devreme sau mai târziu. În momentul în care, în orice caz, în momentul în care vezi și părțile opuse ale unui lucru, devii mult mai relaxat, devii mult mai echilibrat în orice decizie și în afacere, pentru că o afacere, ca să fie de succes, tu trebuie să întreprinzi niște acțiuni care te duc la succes. Așa era și în tratarea cancerului. Deci, da, eu vreau să vindec cancerul, da, eu vreau să mă însănătoșesc, dar acțiunile pe care le întreprinzi trebuie să te ducă către succes. Deci, era clar, pentru mine trebuia să fie succesul maxim. Aici nu se punea problema că am pierdut un partener sau n-am încasat banii sau am făcut o afacere care a dat faliment. Aici trebuia să fie clar afacerea de succes. Trebuia să fie vindecarea cancerului 100%, ca după aceea să poți servi și să poți fi recunoscător numai față de oamenii care am cunoscut acum cu cancerul. Atât. Nici nu mă gândesc mai încolo. Nu că nu mă gândesc, bineînțeles mă gândesc, wow, câți oameni s-ar putea folosi de experiența mea, pe câți oameni aș putea să-i sprijin cu experiența mea, oameni care nu au internet, oameni care se află la țară, oameni care se află în India, săraci, oameni care... Pentru că cancerul când se instalează în tine, nu întreabă că ești român sau ungur sau american sau mexican, bogat sau sărac, bătrân sau copil. Nu-l interesează pe cancer. Cancerul știe că odată ce ai intrat, să facă ravagii. Nu ține cont că tu ești miliardar sau ești sărac. Nu. Și atunci mă gândeam, wow, câți oameni sunt care
s-ar folosi de oportunitatea asta, pentru că eu vorbesc din experiență, având doar contact normal, că am experiență și i-aș încuraja prin chestia, i-aș Mhm. ajuta, le-aș da o șansă la oamenii aceștia să încurajeze, pentru că toată lumea din jurul tău îți vrea binele, și familia îți vrea binele, și medicii îți vreau binele, și toată lumea îți vrea binele, dar tu ești cel în cauză. Tu trebuie să te Mhm. gândești că să te echilibrezi în primul rând, să-ți dai Da. seama că, mai a venit cu un scop. Oare care e scopul? Și Inspire Life m-a ajutat foarte mult la chestia asta, să văd scopul pentru care a venit. Scopul Mhm. ca să pot servi cât mai multă lume, pentru că eu prima oară nu mi-am învățat lecția, se pare, că la prima dată când am avut tumoarea. Nu mă Mhm. gândeam, doar perioada de la tumoare până acum a fost cumva o scuză ca să nu fac anumite activități. Cred că asta a fost, în loc să spun, pentru că și prima dată, deci prima dată toată lumea, chiar și medicii și toată lumea, deci nu îmi dădea mare șansă. Ba dimpotrivă, eu eram economistă și mergeam înainte. Deci eu, Mhm. în loc să văd la ce mi-a folosit, eu nu puteam să văd. Asta, programele respective m-au ajutat să văd de ce Mhm. Mi și se cum pare asta. foarte, foarte frumos ce zici, că de obicei când vine o boală, pentru că și alte lucruri care vin, pierderea unei persoane dragi, dar când vine o boală asupra ta, e foarte provocator să vezi partea pozitivă și mi se pare incredibil că se vede efectiv pe tine când povestești cum ai văzut tu cadou din spatele cancerului, că o boală poate să vină cu un cadou și acum sigur ai înțeles și vei duce mai departe efectiv energia ta și să poți să inspiri și pe ceilalți că o boală sau un necazuri care ar fi el, când îl privești ca un necaz, nu e capătul lumii, e doar o nouă șansă de a-ți rescrie viața. Și e Exact. foarte fain. Da, și trebuie atunci să-ți dai seama că nu poți să nutresc emoțiile astea negative, durerea sau pierderea cuiva sau despărțire sau plecare. Nu Mhm. pot. Nu pot la infinit să trăiesc așa, pentru că ajungi să faci cancer. Așa e. Ajungi să dezvolți tu singur în tine, datorită acelor emoții neprelucrate, tu ajungi singur să te distrugi, să-ți distrugi Mm. sistemul imunitar, autoapărarea sistemului și automat atunci se instalează, cum s-a instalat și cancerul. Iar Mhm. e extraordinar când mi-am dat seama de treaba asta, că eu pot atâta lume să încurajez și chiar și omul de la țară, cred că acela va fi cel mai bucuros când mă va aude și îmi va citi Mhm. cartea, pentru că omul de la țară nu își poate da seama, el zice probabil, oh, Dumnezeu, cu ce m-a bătut că sunt aici, sunt Mhm. departe, sunt singur, sunt asta. Și chiar părțile pozitive care le spun, alea poate chiar l-au salvat sau chiar îl Mhm. salvează, pentru că eu am fost expusă fantastic. Chiar aici, chiar și în Europa, oriunde aș fi fost, nu? Mhm. Așa e, că apar toate sentimentele și toate emoțiile astea negative și deși poate teoretic știi că există ceva pozitiv și că e nevoie să vezi partea pozitivă, dar până când nu treci printr-un proces care să te învețe cum să vezi partea pozitivă, e mult mai dificil să vezi părțile astea. E foarte dificil, deci asta cu pozitivitatea este de fapt o minciună gogonată. Eu vreau să fiu pozitiv, eu gândesc pozitiv. Eu nu vreau să mă gândesc că o să fiu bolnavă, pentru că eu gândesc pozitiv. Ei, nu e chiar așa. Tu trebuie să întreprinzi niște Mhm. acțiuni. Trebuie să vezi exact acțiunile respective care te duc ca să fii pozitiv. Că așa stai și te îmbeți cu apă rece. Așa e, așa e. Ce ai recomanda, Izabela, persoanelor care ne ascultă acum și poate unele au probleme medicale sau trec prin momente dificile? Ce le recomanda să facă? Atâtea aș putea spune, dar în orice caz, persoanele care au o situație medicală și în special medicală, dar Mhm. orice persoană, în momentul în care tu iei o decizie la supărare, la nervi, la emoții,
tu ai două șanse. Ori să iei o decizie bună, ori să iei o decizie rea. Și în momentul în care te lași influențat de emoții, nu ești o persoană calmă, echilibrată, este foarte greu să iei o decizie. Și mai ales în situația în care te confrunți cu o situație medicală, mai bine stai o zi, două și suferi și îți plângi de milă și după care, ok, eu trebuie să rezolv. Tu trebuie să fii destul de înțelept și responsabil, trebuie să devii un om foarte responsabil, că nimeni nu poate face minuni pentru tine, nici medicul, nici tratamentele, nici vecinul, nici mama, nici tata, nici nimeni, dacă tu nu faci ceva. Ei, dacă tu devii conștient de treaba asta, este extraordinar, dar asta, sincer, eu sunt o persoană care am citit și dezvoltarea personală și îmi plăceau îmi plăceau, nu participam, eu nu eram în România ca să particip la workshop-uri și la tot felul, dar în momentul în care tu ajungi să prelucrezi emoțiile astea prin programele voastre, astea sunt foarte importante, astea sunt life-changing, asta nu numai financiar. Deci nu poți vorbi de o viață financiară bună, de succes, în momentul în care tu nu ai sănătate sau nu ai o viață de familie echilibrată. Deci astea toate le construiești pe baza emoțiilor, toate le prelucrezi. Așa Și e. atunci, orice program, eu am parcurs două programe deocamdată, dar orice program cred că te ajută să-ți prelucrezi niște emoții. Bineînțeles că la putere pe tocuri, ca orice copil, lângă mama și tata, a preluat niște tipare de la mama și tata și cu alea mergem mai departe. Asta se vede tiparul care ți l-ai format, casa în care stai, oamenii care te înconjoară, serviciul care îl ai. Deci toate sunt tipare mentale. În orice caz, toată lumea să-și prelucreze emoțiile. Vezi tu, nimeni nu vorbește de treaba asta. Prea puțin se vorbesc. Acum încep să vină cercetătorii și să zică, da, se pot vindeca anumite boli, chiar și cancerul. Chiar și cancerul se vindecă prin emoții și printr-o dietă. Deci asta lucrează, Inspire Life, pe baza emoțiilor lucrează, pe baza emoțiilor te deschizi în afaceri și așa mai departe. Orice acțiune o faci în viață, o faci pe baza emoțiilor. Așa e, pentru că noi percepem lumea și percepem tot ce e în jurul nostru din filtrele care le avem noi, din interiorul nostru, din emoțiile, trăirile și atunci totul filtrezi și vezi lumea în funcție de filtrele tale și atunci e nevoie să lucrezi la filtrele astea, la percepțiile tale, ca să poți să trăiești o viață împlinită și viața asta împlinită, cum ai zis și tu, se duce în toate direcțiile, adică în business, în familie, dar e nevoie să lucrezi tu cu tine prima dată. E nevoie să vezi perspectiva ta. Deci tu vezi perspectiva ta. Tu ai ajuns până la nivelul la care ești. Până aici. Înseamnă că e greșit filtrul tău de a vedea lucruri. De ce nu ești mai sus sau mai jos? De ce nu ești la stânga sau la dreapta? Deci trebuie să vezi perspectiva ta. Dar aici, dacă tu nu lucrezi cu emoțiile tale care te-au dus pe tine la un nivel, nici nu poți vorbi de o căsnicie de succes, de o afacere de succes, de o sănătate de succes, de nimic. Și toate astea compun viața, toate fac parte din viață. Așa e. Foarte, foarte inspirațional, Izabela, îți mulțumesc tare mult că ai împărtășit atât de multe lucruri cu mine și sunt sigură că mesajul tău o să ajungă mai departe, efectiv o să ajungă, că a ajuns efectiv prin ecran, din America până în România la mine a ajuns tot ce ai transmis și sunt sigură că o să ajungă mai departe. Dacă vrei să mai adaugi ceva acum la final. Eu vă mulțumesc din tot sufletul. Voi Inspired Life, mi-ați dat curaj. Mi-ați dat curaj. Am afișat acele litere, da. Nu știam, dar Inspired Life mi-a dat o șansă cumva. Ok, motivul pentru care eu acum am atâta curaj și atâta
dedicată să scriu acea carte, să ajut cât mai multă lume și asta Inspire Life mi-a făcut-o, pentru că dacă eu nu lucram împreună cu voi, eu nu-mi dădeam seama de fapt, aoleu, eu ce-am văzut, eu ce pot să fac acum, deci asta veșnic recunoscătoare, pentru că în situația mea viața sau moartă. Deci nu o afacere care o falimentez. Era pur și simplu viață sau moarte. Știu cum eram ultimele, chiar înainte de a veni la Inspire Life, știu cum eram și știu cum sunt acum. Și aceeași dietă, aceeași stil de viață, doar emoțiile, perspectiva prelucrată. Așa e. Sunt super recunoscătoare, Isabela, că am povestit și îți mulțumesc tare mult pentru timpul acordat și chiar sunt sigură că ajungem mai departe. Mulțumesc! Eu vă mulțumesc din tot sufletul. Mersi, Bia. Dacă te-a inspirat povestea, rezultatele, transformarea persoanei pe care ai urmărit-o, dă click pe linkul alăturat și programează-ți o ședință gratuită cu unul dintre consultanții mei.